Welcome to Romania for Migrants. This is part 2 of the antonym series in the Romanian language. If you have just joined us, we recommend checking out part 1 of this lesson first. In this lesson, we will review and practice 16 more essential, frequently used words. A intra. A ieși. A intra. Eu intru. Tu intri. El, ea intră. Noi intrăm. Voi intrați. Ei, ele intră. A ieși. Eu ies. Tu ieși. El, ea iese. Noi ieșim. Voi ieșiți. Ei, ele ies. A aduce. Aduce. A aduce. Eu aduc. Tu aduci. El, ea aduce. Noi aducem. Voi aduceți. Ei, ele aduc. Aduce. Eu duc. Tu duci. El, ea duce. Noi ducem. Voi duceți. Ei, ele duc. A întreba. A răspunde. A întreba. Eu întreb. Tu întrebi. El, ea întreabă. Noi întrebăm. Voi întrebați. Ei, ele întreabă. A răspunde. Eu răspund. Tu răspunzi. El, ea răspunde. Noi răspundem. Voi răspundeți. Ei, ele răspund. A iubi. Eu iubesc. Tu iubești. El, ea iubește. Noi iubim. Voi iubiți. Ei, ele iubesc. Eu urăsc. Tu urăști. El, ea urăște. Noi urâm. Voi urâți. Ei, ele urăsc. A ști. A nu ști. A ști. Eu știu. Tu știi. El, ea știe.
Noi știem. Voi știți. Ei, ele știu. A nu ști. Eu nu știu. Tu nu știi. El, ea nu știe. Noi nu știm. Voi nu știți. Ei, ele nu știu. A lucra. A se odihni. A lucra. Eu lucrez. Tu lucrezi. El, ea lucrează. Noi lucrăm. Voi lucrați. Ei, ele lucrează. A se odihni. Eu mă odihnesc. Tu te odihnești. El, ea se odihnește. Noi ne odihnim. Voi vă odihniți. Ei, ele se odihnesc. A găsi. A pierde. A găsi. Eu găsesc. Tu găsești. El, ea găsește. Noi găsim. Voi găsiți. Ei, ele găsesc. A pierde. Eu pierd. Tu pierzi. El, ea pierde. Noi pierdem. Voi pierdeți. Ei, ele pierd. Please keep in mind that in Romanian, the verb A pierde. is used for both to lose, like losing keys, a bag, or a watch, and also to lose in a game, match, or a bet. A se trezi. A se culca. Please note, both of these verbs are reflexive and are conjugated with reflexive pronouns. A se trezi. Eu mă trezesc. Tu te trezești. El, ea se trezește. Noi ne trezim. Voi vă treziți. Ei, ele se trezesc. A se culca. Eu mă culc. Tu te culci. El, ea se culcă. Noi ne culcăm. Voi vă culcați. Ei, ele se culcă. I hope you enjoyed this part of the lesson. As you saw, all the verbs we learned today were presented in their simplest form present tense to make your initial learning easier and faster. However, if you want to master their full grammar, such as past tense, future tense, conditional, or reflexive forms, be sure to check out our comprehensive Romanian grammar playlist on the channel. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell for more videos, and I'll see you in the next lesson. La revedere!